Merge 650 de W, o sursă de 650 de W cu un 3080? Răspunsul este da și nu. Ideea este că dacă ai un 3080 mai overclock ca a meu, FTW3 for the Win 3 de la EVGA, cu RGB ăsta merge până la 380 de W, 400 de W. Mai ai un procesor de 100-150, 500-550, mai ai niște tastatură, ai mouse, ai monitor, ai whatever. 600-650. Ei bine, merge. M-am și jucat pe el. O mers perfect. Dacă trebuie să-i dea un pic undervolt, adică ce înseamnă undervolt? Adică să nu consume așa mult, adică nu folosea 100% din ea, folosea 70% din ea și nu s-o stând niciodată și o merg jocurile blană. Acum cu sursa nouă este altfel. Nu am limitat-o, merge perfect, atâta că fenurile merg mai mult și se încălzește mai tare la 70 și ceva de grade. Dar dacă ai un 650 și nu ai neapărat bani de o placă nouă, de o sursă nouă, chiar dacă ai avut bani de 3080 sau 3090 sau ce ai avut tu, să știi că merge. Dar nu e recomandat, că în caz că pușcă ceva sau e de o scărcare electrică sau nu știu ce, it is what it is. Ți-a asumat, dar eu zic că merge. Poți să încerci și fără, poți să încerci și cu, și eu am văzut diferența. Merită o sursă de 1000 Platinum Efficiency.